să vă arăt colecția mea de kendama. Prima kendama este o kendama de acum. Deci nu e de mai mulți ani. E doar de, cred că de 20 de zile sau 30 de zile. A doua, cred că e deja de câteva luni. Și a treia, cea mai proastă kendama, să nu luați de la nicio firmă. Eu iau numai de la firme, doar că prima dată pe asta m-au șmecherit. Stai să vă arăt că prima mi s-a rupt doar pentru că nu avea ața bună. Și nu mai e. Și am aruncat. Și pur și simplu nu sunt buni. Se încurcă ața, se lipește ața. La altele nu se lipesc ața. De exemplu asta. Eu te spui. Ai văzut cum s-a făcut. Deci, eu vă zic să nu, niciodată să nu luați o kendama fără firmă.